Bun venit la un nou videoclip. Astăzi vom juca House. M-am făcut o mică treabă cu ceva monstruleț pe două roți, nouți. Dar chiar rimează, monstruleț cu ceva nouți. Sau, nu știu dacă rimează, mai știu. Na. O să joc fără auto. O să încerc să fiu ca aceea pe calculator, doar ca aceea mouse. Și zic că noi suntem mai răi decât ei. Din cauza că ei n-au shot, n-au nici asist. Noi între timp. Astea care scot și asistul. Da, și hitul mi-a pușcat cu pistolul. De asta sunt extrem de bune armele astea. Am dat drum prea repede la explozii. Vrei să-mi dai cu grenada. Vreau să-mi dai cu grenada. Bă, dar cum joacă cu... Eu nu cred că joacă cu assault rifle-ul. Chiar dacă l-are în mână, nu s-au de ca assault rifle-ul când te lovești careva. Sau de parcă e burst rifle. Și burst-ul dă din mult. Brother Hug. Oh. H-U-G-H. Îmbrățișare să scrie în engleză H-U-G. Atâta parcă, nu mai știu. Eu nu e ei. Uite-o. H-U-G H-H parcă sau... Nu știu. Am început să chiorăs de ochiul drept. Bă, de ce s-a auzit sunetul cela de parcă ar fi încărcat și mi-a dat emote-ul cela de crouch? Taci. Asta urăsc că eu nu s-o obișnuit la un mult cu tot încet. Mă mișc așa din cer. Da, mi-a dat grenadă. Uzi îmi place mie. Șop, i-am pușcat la urecu. Friend, mi friend. Bossul trage altcuiva. Nu sunt obișnuit la mișcările lor încet. Eu sunt obișnuit la ăștia care fug.
Eu nu înțeleg cum sunt unii care fug într-o secundă, îi vezi aici, într-o secundă îi vezi în partea cealaltă, așa. Așa de repede fug unii. Și ca tot capul geam. Asta mai puțin de 80. Stai, mă, are auto, doar dacă puneți în dacă 5-2, că... Am s-a obișnuit așa, să merg așa din chef. Sunt prost de prediminează și că acolo este United Kingdom, German sau specii. Când îți alegi tu din setări. Dar la mini nu e așa, la mini e după net. Am 34 FPS-uri, am azi pe United Kingdom. Vreau să-mi iau așa și cu ăsta și cu ăsta. Dar vă întrebați de ce nu mi-au cuțit? Știu eu de ce. Are cross. Bang! Shotgun. Copil tot. La fel ca pe standoff. Standoff. Dai one hit. Da, oricum, eu nu pun standoff cu jocul ăsta, cu standoff cu cretinul. Vedeți cine tam? Vedeți cine tam? FPS-uri, că netam. Dacă puneți atâtea smoke, grenade-uri. Faceți tehnica aceea care o tot copil mic. Nu e ce. A făcut parcă smâță. Am jucat un hit acolo în colț. Da. Cum i-a dat hit în cap? Ești în coajavă. Nu înțeleg shotgun cum dată din mult de la alții. Dacă l-au ei de la depărtare mare. Eu nici de la apropiere nu dau mult în cap. Na, dacă el e toxic, na. Dar e măuturi, trage în cap, hă? Să nu zici, să nu dați hate-ul în comentarii sau nu știu și că am folosit lista. Nu folosesc doar pe ăștia care sunt toxici. Nu înțelegi și noi o lăsați câteva secunde după și mori. Dar și să facă nu știu și mult. Deci ăla ca prost o sărit în gura apă acolo. Swift Girl 11. Asta nici 13 ani nu a ajuns și măță spăriat, dar nici nu a scris corect. Cred că nici 11 ani are sau 12 cât are. Ariana, boss, nu mai jucați cu dese. Ca normal, ca niște player OG. Lipsesc hărțile cele OG. Nu mai sunt așa la ficați, nu mai sunt așa.
prostule, tragi. Eu nu înțeleg la unii cum AVP-ul că după ce tragi un glonț trebuie să faci și lucrul celălalt. Asta cum se cheamă. Să-ți bagi glonțul pe țară. Asta cum se cheamă. Cum se chema pacul am mers în și și lag. Am crezut când dă emo, dar nu. Deși îmi place mie Scar cu combinația de Scar și de arma asta. O să înțeleg. Nu zic că Scar-ul nu-i bun. Nu contează ce armă e, tot orice e bun. Și Blade de extrem de mult damage la început. Ce headshot mi-a pușcat cu spatele. Să uitam în parte. Stați un pic să văd ce mai am pe aici automat. Dar nu mai am nimic automat. Îmi plac cu astea automat să joc. Bă, dar ce hit în pușcă, am netul rău. Ăsta, nu cu daggers, cu ăsta, cu ăsta și cu ăsta. Trebuie să ajung eu primul, nu el. Am încercat să fac schema aceea care... Faci măuturi cu cuță. Faci măuturi cu cuță. Bă, da, și autoșutare, băiatul. Și autoșutare, băiatul meu. Stai, ia, o zici ceva? Da, nu o zic niciun gâgă sau de astea. Nu, dar nu zice. Bă, dar nu înțeleg uneori. Cum au unii atât de mult movement. Dista cu AVP-ul în mână. Și redi stacați croa. Nici ghiță din cotez nu râde așa. Ha. Eu știu alea că mai responsabil să mă eu. Foarte bunicul. Ba nu, mama. Da, cred că stă target în... Da. De copil care a băgat toți banii care au avut în joc. Trebuie să-mi pic vreau să văd ceva. Scale, cam așa îmi place mie. Un pic mai mare, atât. Hehe. Cât damage am dat. Ăsta e rău. E rău. Înseamnă că e bun când n-ai net bun. Dacă tragi niște gloanță, pune că dă mai mult damage. Nu e acolo. Ești crep de cap.
Vreau să zic că mă mișc. Unde e cap, tot el între timp era cu țânta pe mine. Stau aici. Dar de ce atâtea puțini hituri am nimerit în el între timp? Am tăiat cu gloanță. Uite-leac. 28. Eu l-am spreat. Așa e, brrr, direct în el. Suspicious. Atât cacate. Da, nu înțeleg cum merge jocul ăsta uneori. Glonțul merge așa din șet. Plus n-ai prea încercat. Nu înțeleg de ce. Glonțul în ăsta, în stand-off sau alte jocuri, instant ajunge în țântă. Stă ca țăganul. Deci eu m-am gândit, am creier, am 3 rânduri de creier. 3 rânduri de creier. Copil. Stai. Păi ce are skin roz pe armă? Yeah. Dar urăsc ăștia care îți copiază fiecare armă, fiecare stil. Stilul tău de joc. Știu, ne trage roz. Măcar i-am dat 45. Nu înțeleg ăștia cum trag. Nu înțeleg ăștia cum și copii tăți. Am luat scarul, o la și el scarul. O la și uziu. Fugi. Cover, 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 cover. Boss, eu salut undeva. Bă, dar toate glonțele-s pe lângă. Joacă cu Birthright-ul. Alt copil care se uită la TikTok. Namit! A, ba nu face așa. Brrr, brrr, cu ea. A, e la locul. Nu se mai crede prost degeaba.
vede copilul, tot copilul. Da, ok, am dat mai mult damage. Ok, i-am dat mai mult damage. Nu se duce timpul. Așa se face. Dai timp. Care copiază orice stil. Orice stil. Dacă joci cu blade gun, revolver, cuțit și cu... nu cuțit, cu... mâinile goale și cu zita jumping pad, același ce le copiază, bă. Joci cu alte... Bă... Stați-le. Așa. Aș uita că de Minecraft. După cred că o să jucăm... Pardon. Ce să jucăm? Nu știu. Stați o secundă, dau haina jos pe mine că nu mai pot de cald. Așa. Am asta în tricou. Am dat și pantalonii, că am pantaloni scurți pe desubt. Am crezut că asta e casa, acolo e casa. Acolo parcă era așa din pod. Ia să facem inventar. Destul de bun. Haideți la minat. De unde sau din clopot? Stați-le că aici tot am minat, nu mai am nimic acolo. Dacă mă pierd, o să mă uit la coordonate și o să merg în partea ceea de nici coordonatele corecte acasă. Eu de asta filmez în timp și joc. Ba nu, aici e de asta de nisip. Bă, da păcat. Nu mai merge, nu mai joacă nimic de asta Minecraft. Joacă doar un sau doi atâta. Toți acum stilă Brainro cu de este. Eu între timp tot am rămas. Nu e problemă dacă rămân fermitară. Uite, mâncare. M-am oprit așa în loc, am auzit, parcă era ceva în spatele meu, dar nu. Ești porc? Ești porc. Creeper, o să-l omor ca să-mi... A, cred că era altul în spate, că... Acum făceam infart. Bă, da... O repara, bă, bucera!
Nu știi ce fericit -s. Dar nu înțeleg de ce a apărut chestia acum. Că nici nu-i noaptea afară ca lume. Doar știu că a apărut înapoi, normal tot. Mai trebuie să mă spăr că nu-i văd de unde mă lovesc. Am la scație că-ți dau diti. Enderman. Repara skin-ușul ăsta. Aleluia. Păi ne ducem să batem în dragonul. Dacă nu murim. Stați că deja am murit. Ce era așa? Carne de porc. Ori fac și armura. Nu mai se vede așa de prostesc. Stelea. O reparat armura, o reparat tot. Nu mai se vede așa de urât pe joc. Bă, Stelea, că eu mai am 6 vieți. Unde-i casa? Acolo. Nu înțeleg cum mi-a dat 2 hituri dintr-o bucată. Că au făcut tic-tic și gata. Nu știți cât îmi trebuie asta. Nu am nicio resursă pe aici. Nic. Doar dacă minez. Adică mă minez, îmi fac eu singur mină, că nu mai am nimica, nicăieri. Bă, o repara și pat, o repara tot. Tot o reparat. Parcă m-a... Da, parcă m-a aici. Nica nu mai am. Nic. Mâncare. Stățulex, stai. Așa la mâncare. Obiectul construit. Gata, am aici. Nu, ăsta ar ține la mine. Doar diamantele pun la loc. Și atât. Stătuleac. Ce parcă? Da, aici. Pun înapoi asta. Ăsta. Stătuleac să le combin. Robif. Și o să iau cea mai... mâncare care dă ce mai puțin. Astea două. Și o să iau și așa. Stătuleac să dau și porc ciopul. Că doar și carnea de zombie mâncare. Aici spune la parcă, da. Aici. Aici penele ca să fac săgeți. Mai am un steak, nu știu cum se pronunță, steak, nu, puh! Eu acum doar, da, trebuie să mă să minez niște flint. Nu, ăsta aici, da. Ăsta, blocul ăsta îl lăs acolo. Și cu armura. Astea sunt primite de la mobi. Voi aranja aici. Și îmi voi pune mâncarea asta. Afară e noapte, mă pun la somn. Înțeles, vreau să vă ceva aici.
Am crezut să spawna ceva mortală pe aici. Totul e cam șultat de ferma asta mea. Am semințe? N-am semințe, trebuie să fac rost de semințe. Până la finalul videoclipului vreau să fac și o mină și să fac și o fermă. M-am suit în pod. Iar. Da, dă-i cu sabie. Ia-ți creeper-ul. Nu trebuie resursele astea. Am crezut că e oaie, dar și am crezut că e porcul, e oaie, dar și e roz. Destul de rară oaie. Așa. În munte n-am cum să minez, că n-am ce să iau din el. Să minez așa în jos. O să fac o tehnică de-a mea, care o foloseam când eram mai mic. Puneam un TNT, dădeam foc și fugeam. Și așa făceam până ajungem la zona de diamanti. Fug! Bă, am uitat că le pot face așa. Așa primeam și de asta. După pun acolo. Ca prin și fugăci. Așa nu o să primesc damage. Ba da. Uji. Ăla-i cave? Ba nu, am crezut că e cave. De asta, de cum îmi dă timp, are să facă în același timp. A, ba nu. Cred că am uitat să nu fie versiunea cealaltă Java. Am avut și Java și am rămas pe Bedrock. Sare acolo. Stai, de ce două versiuni de Minecraft, da? Asta e un fel de copia Minecraft, doar că e Bedrock. Versiunea Bedrock. Nu știți cât mi-a trebuit astea. Că am rămas fără. Bă, dar de unde atâta e? Yes. Am crezut că e de asta tabă. 33 bucăți de astea de așa spăre de sonicul ăla de peșteră. Metal, metal! Nu știam că poate să afle așa ceva. Fără să dai seama. Nu nici cum ai tine tot intra. Cred că am bubuit-o... Da... Am bubuit...
Săpterul. Totul tavă. Acolo a fost un fel de min, dar nu prea rău, că când am dat nimica. Tot le spun. Aici. Asta aici. N-am mână de aceea. Asta o pun aici ca să... Ăsta... Trebuie să pun și praf de pizza. Hai să pun și aici un praf. Nu, cu... Așa caut este aici. Asta nu se aici. Mi-a făcut 2 steacuri. Să vă înlocui cu ăsta. Astea sunt lucruri care îmi trebuie. Lucruri care îmi trebuie în mine. Dacă nu blocuri care să mă sui să cobor. Mâncare. Un flint în stil. Nu e problemă dacă rămân fără distra, fără flint în stil. Trebuie să-mi bucăți tablă. O să pun paci. Hei! La ce se uită, frate, mi-e pe timp. Mă gândesc dacă se iau o găleată cu apă la mini. A, bă, da, am deja. Să o folosesc ca să mă duc jos.
de parcă e ceva acolo. Lapis. Bă, slime-uri aici. Dar nu înțeleg. Eu înțeleg de ce ies, dar nu înțeleg unde ies. Bă, dar cât cupul e. 14 bucăți metal. Găsit până acum cu cele care le-am. Nu știu cum. Așa. Papas.
Așa. Mă duc înapoi la suprafață. Ce-i așa? Ai, cupru. Am crezut că e lista. Aș uita cum m-a făcut. Am găsit și un cadou pe drum. Creeper. E m-a spărit de să fac infart. De asta n-am mai vorbit. Hai, dar și troscă de pap. Păi, dar nu înțeleg. Dacă aș putea găsi un joc cu armi. M-a spărit de ferma mea de chiatră. De asta n-am nevoie. Aici am nevoie de lapis. Să pun. Și gine când te pui așa pe spate. Haurel. Altceva nu mai am. Hachipun. Ăsta. Ăsta. Ăsta e a meu. Și cu astea. Aici pun ăsta. La construcție să pun. Stai că și aici era de construcție. Ba nu, aici nu mai era. O să pun aici ăsta, cu ăsta, ăsta, cu ăsta. Nu, ăla nu. Fac înapoi inventarul ca lumea. Pun așa unul peste altul, ăsta aici, mai invers. Căul așa. Ăsta le cum se face.
Cea care topește mai repede. Smooth stone. De cum îi faci? Astea nu-ți pot crafta. Smooth stone. Trebuie să mă caut. Nu știu cum. Parcă. Stai. M-a spărit. Am crezut că nu știu și Rica, nu știu și Mov. Uriaș acolo cu cap. Era căsuța și ea care am făcut-o. Aici. La totul. Dar cum făceam? Nu. Dar cum făceam, bă? Polish, nu polish. Tu pui 4 de astea ca să dai 4 de astea. Nu înțeleg cum merge. Ba da, înțeleg. Nu aici. Bă, dar nu găsesc unițele de piatră. Blocuri de piatră. Uite. Bună. Să dă one. Asta e sandstone, e altceva. Pui 4 de astea să-ți dea unul. Dar nu te fură pe față. Măcar aici, uite. A, bă, nu, îi lasă acolo. Bă, de când am mai avut arme de astea de stone, de mult timp. Stone stairs, cable, nu. Dar cum se face? Să mă uită să one. Să vede că n-am așa de mult. De mă duc să caut un village. La coordonată 13, 22 cu 67, 70, 6, 15. Adică de unde m-am... Asta e că am fost aici, direct în cave-ul ăsta. Da, ce domnă. Da, am fost și în ăsta. Poți să-mi trec cave-urile pe aici. Parcă... Bă... Eu cred cum omorât aceia pillagerii. Mă duc înapoi acolo la spawn. Aici zice coordonatele de la spawn. Adică sunt la 5000 de blocuri. De fapt 6000 de blocuri. Nu e problemă dacă mă pierd, că pot să mă întorc înapoi. Am coordonatele acum. Am pe videoclip, pot să le postez.
O să știu cum erau. O să mă gândesc. Eu, dacă a venit. Să zic așa. Zic așa. Încolo, zic că nu știu încolo. Nu. Uite, village. Zic că încolo e nord, la village. În spate e sudul. Încolo, est, vest. Bă, vă scapă caii. Bă, l-o reparat pe Gigel. By Iron Golem. Aha, să știi că n-am jucat din mult și am uitat că ăsta poate să-mi puște doar 3 sau 4 hituri și mă mor. Eu cu asta trebuie să dau vreo 7 sau 8 hituri. Asta e problema dacă nu mai joc de o săptămână niciun joc. Am jucat doar rival să mă... Ca să nu uit. Dacă joc și uit, după să ziceți în comentarii că sunt noob. Dar și-mi plac așa frunzele este. Așa mai închis la culoare, dar nici așa de deschisă. Am breaking 2, deci 2, power 2. Da, uite video. Bă, da, și-mi place așa. Parcă-i fac baraj acolo. Bă, cred că mi-aș muta baza. Să-mi mut aici, să-mi mut lângă apă. E și frumos e. Asta pățăși dacă mă omor pe mine. O să-ți fie folosit cu responsabilitate ironul tău. Ca să-ți omor săteni. Smooth down. Am uitat că deja o știu aici. Da. Eu totul eu. Bă, poate găsesc bă, dar e satul mic. Cum l-am văzut. Da, e sat mic. Dar nici sat nu poți să-l numești. Dă-i fur mâncare atâta. Bă, parcă avem o șă pe aici. Hrănesc calul. Da, parcă avem o șă pe aici. Șaua unde-i? În cufăr, parcă. Asta n-are cum poate fi numit. O să iau astea de aici ca să nu pot să scapi calul ăsta. Asta e calul Georgica. Îmi place așa calul să alb. Satan, mi omor calul. O să-i dau la unul un pumn în cap de ei de pe pat. Aba nu. Asta era casa la săteanul și ala care omoră zombiul. Eu între timp mă băteam cu creeper-ul să nu mai este.
putea că nu-i dau cu lopata. Auzi, am cu lopata, cu... Da, cred că aici o să mut baza. Aia o să o las acolo. Mi-aduc amintiri. Hai chiar că nu-ți frumos aici. Cât a cave-ul! O să facem rost și de litra, cred că. Dar care erau rachetele celea care puteai să le folosești? O să l-am de rachetii. Asta iap. Da, iap. Da, să trebuie să vin, să mă duc chiar, să adun toate lucrurile de pe bază. Tot să fac aici. Stați o secundă. Ia, clor. Am așa de concentrat aici să-mi fac baza asta. Auzi, am bază să fac asta, să-mi aduc mereu aminte încolo e baza. Eu mă joc visa Minecraft mult la Clorna. În același timp. Cum joacă ăsta Daisy. Deci mă doar schinaure. Tot eu azi am mers cu bicla Didi. A făcut o leac să o rupem în două. Să leacă eu-s prost. De ce iau lucrurile cu mine, chiar dacă am aici? Un oleac, tot este în casă, lasă-te am. Dacă aș putea să joc vreodată lista Daisy, aș căuta instant AKM, lista VSD, pistolul acela care are supresor înăuntru, cuțit de acela Hunter Knife. Îmi place ăla. Îmi place Hunter Knife, nu înțeleg de ce. Am aceleași boosturi ca Clorna. După mâncarea nu contează. Haine cât mai groasă. Nu contează. Încă să ieși să tine. Dă-le. Boss. Nu tu. Ce trade-uri are? E ascund după capră. Așa merge.
Hai da. Asta pățăști. Dacă nu vrei să fii. Dar mai niciun villager pe aici. Doar mățile. Mai era unul aici, dar au murit. Săracul. Nu mai avut dăștia, nu mai avut golemi să-i protejeze. Bă, da, câte cave-uri pe aici? Erau 2-3 atâta maxim, doi ce mori. Cu asta ca să nu țin acolo degeaba. Și mă duc și eu toate lucrurile de pe acolo. Am pisit cam 100 de specii de obiecte acolo. Rasă, specii, toate lucrurile acolo. De la lapis, de la zuli până la diamanți. N-am emeralde, de atâta n-am. Și că de astea materiale, toate materialele de pe Minecraft, nu le am acolo. Și de cele din ocean nu le am. Și trident. În rest am toți și și pistoni am și pistoni. Pistonul care merge la Hopel. Hopel 1. Hopel motor 1.6 litri. Hopel ăsta. F 1995, anul producției. Este van. Fel de Opel van. Nu-i da acela cu spatele rotund, el, așa tăiat rotund. Îi tăiat direct. Eu când mi-e foame. Tai o felie de pâine. O pun pe ăsta pe... Tai o felie de pâine. După tai și o felie de părințuri. Ce trebuie? Doamne, dă-mi răbdare, Doamne. Dacă să combină aici. Flori nu mai au. Căștile astea nu le mai iau când am nevoie de ele. Nu, ăsta. Ăsta, da, ăsta, da. Da. Fire. Blast. Ia să văd ce mai... Ăsta îmi trebuie. Ăsta. Ce mai trebuie aici? Șcut. De aici. De aici tot îmi trebuie. Aici am încălcă. O să-mi iau tot de aici. O să pun o leacă camera pe pauză până... Am pus camera pe pauză fără să termin de vorbit. O să pun o leacă camera pe pauză. O să vă plictiseți până atunci. Am golit toată casa. Doar trebuie să o distrug din temelii. Stați să încep cu de sus.
M-am gândit să-i dau direct explozii uriașă, dar m-am gândit. Bă, dar materialele astea zic. Vreau să-mi strâng eu uneltele ca să le mai adun odată. Să le mai fac, nu știu de câte ori. Hai că le spar peste, că mai am tot felul de material, mai am acolo un chest. Era znov. M-a spărit niciunul cu ceva de răspăzitat.
Dar vă întrebați de ce nu vorbesc în timp și joc? Păi că n-am și să vorbesc. O să fac o mică pauză. O să vă plictiți iară. Așa, m-am băgat ora pe creativ. Am stat ora și am mâncat un măr. În realitate mă refer. Ora să fac ceva. Să mă uit un pic de o zonă frumoasă de bază. Aici ar fi frumos, că aș putea și pescui. Da. Aici voi să săpa în stâncă. Ești frumos e. Așa peștiuci, așa de tătă. O să săpa aici așa în stâncă. Frumos. Deci o să-mi fac o scară în jos. O să pun cu apă. Aici am cave. Încolo am cave. Încolo am cave. Încolo parcă era un cave. Cave. Cave încolo. Ăla nu-i cave. Peste toate sunt cave-uri. Am copaci cât vreau acolo. Am și încolo. Pardon. Eu vreau tot loot aici în casă. Am 1. Încerc 2. Încerc de ăsta mare. De ăsta mic. De ăsta mic. 2 mari. Atât de mult loot am avut și atât de mult de lucruri am adunat. Să dăm toată piatra care o am de aici. Nu contează ce fel de piatră, doar piatră să fie asta ce. Nether. Nu știu ce-i dată. La mine nu contează ce fel de piatră. Doar vreau să construiesc ceva doar din piatră. Un pic de lemn în ele astea. Bun. Am trăznit toată mâna. A luat fiecare lucru care am putut lua de acolo. Sunt material de construcție de la mine. Și dacă astea sunt prietenii să împac. Am metroznicul. Nu știu nici metroznic, dar metroznic. Metroznit. Metroznic. Aici. Asta. O să fac eu curățenul de pe. Asta granit. Aici am un aici. Ori. Încă ușor, pot să fac 3.
Așa. O să-mi trebuiască un sip ca să fac geamă. Și arată de bucate de cobblestone. O să ducă baza până încolo, toată partea asta. Dar până acum o fac doar atât. Aici am ieșit la apă.
Aceea de ce s-a dus acolo? S-a spărit că am tras în el? Că m-am uitat la el? Să ce să întreb mie? Cred că așa se termină videoclipul de azi. Doar cu o platformă. Da, cred că așa se termină videoclipul de astăzi. O să mă dau alea creativ. Ca să mai trag nebunul. Așa. Așa se termină videoclipul cu o singură platformă, cu un schelet care tot trage în mine. Așa. În videoclipul viitor o să fie tot partea asta, tot rasă, și o să fac un căsălău cu nisip, cu tăși trebuie, cu frumos, am ieșit la apă acolo, cave. Am intrat alea în cave când eram FK, adică nu avem camera pornită. Am intrat alea că, aoleu, dar era plin acolo. Era plin de toate minereurile. Doar că n-am băgat mâna. Sper să nu le iei ăștia Endermeni. Am pățit odată să intru într-o peșteră. Am ieșit. M-am întors înapoi, erau doar sunți de Endermeni. Mai văd că pleacă toate blocurile. Așa. Nu știu ce mai zic. Cred că un singur cuvânt. Ciao.